Și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. În acest episod am zis să încerc jocul Fortnite pentru că m-a rugat un prieten să fac episod cu Fortnite. Și am zis să încerc și jocul ăsta, deși am jucat de ceva timp. Am zis să și filmez. Mă bat 1 vs 1, cred că o să pierd pentru că eu nu transpira cu mașina. Cred că o să mă bată, o să-mi dea și ton. Nu știu, încerc să câștig, să fac și un win pe episod. Ar fi super tare să fac un win pe episod. Sincer, ar fi super tare dacă aș putea face asta un win pe episod. Perfect. Uite, așa și stau timp. Da, nu mă întrebați de lag, e de la telefon. Nu e de la internet, sau cred că e de la internet, că sunt pe date mobile. Nu știu ce să... Atac cu puterile. Am un aim așa de bun. Încă nivelez toate hiturile, vrei să mint? Nu vreau să mă snipe. Aș vrea să cobor pentru că n-aș vrea să mă dormi. El nu știe că am coborât. Hai că-l bat. Dau ezifică. Hai, s-a panicat puțin. Trebuie să recunoască că s-a panicat puțin. Ok, hai să vedem. Unde? Jos sau? Nu știu unde s-a dus. Cred că s-a dus în boxul ăla de lângă acolo. Să spameze așa puțin. Nu vreau să mă bată. Nu. Vreau să câștig acest match, episod. Bă, mă bate. Bine, rău. L-am bătut, GG. Am făcut win-ul. Bine, rău. Revin în alt match. Ok, am revenit. Asta e al doilea match. În primul match am făcut un win. Acum să vedem dacă și match să facem win. Ar fi o șansă să fac win după Shuriken. Și plus că am și boții care sunt în zonă. Dar vor veni imediat aici.
Am cel mai bun aim, vreți să mă mint? Bă, dar uite un pic îmi dau să trag. Asta fuge. Hai că mă duc pe el. Bă, ține la atac. Mărăți-l. L-am bătut easy. Bă, mi se pare că am dat cam tare volumul. Stai să-l dăm încet. Să dai 1 versus 1. Mamă, Ștefan de la Craiova mă provoc la 1 versus 1 pe episod. Nu pot să-i răspund acum, că dacă mi răspund după aia... Bă, mă invită Ștefan de la Craiova la 1 versus 1. Lol. Deci că zice el acolo, mă joc și liniștit, fac și eu un kill și zice: salut, dai 1 versus 1. Dai 1 versus 1 așa, la canterincă. Poate să stau după episodul 1 versus 1, dar așa, acum nu prea pot. Era să mă bată asta, era să mă bată, am stat și eu pe loc ca nobu, ca ultimul bot am stat pe loc și tot eu mă mir de ce mă bate, știți? Mai sunt top playeri și e o șansă destul de mare să fac win. Deci, hai să mă pun puțin tryharder, chiar dacă am netul din pod, n-am arme bune. Hai că am șansă. Am șansă să fac win. Dacă mă pun puțin mai serios. Da, boții mei au murit. Na, au fost niște boți buni, dar au murit pentru că, na. Bă, eu nu vreau să mor în zonă, nu-mi convine să mor în zonă. E bine să mă moară un player decât să mor în zonă. Nu, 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 eu nu vreau, nu. Lăsați-mă un pic să mă healez. Nu știu de ce am ca 2 flopări. Și nu știu de ce am 2 areuri la mine. Nu, sunt cam boțan, sunt cam boțan. Nu mă omoră, nu, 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 nu faci, te rog, nu. Iartă-mă, te rog. Nu, nu, nu. Lasă-mă, nu mai spama. Nu mai trage, nu. Lasă-mă în pace. Nu, nu, nu. Nu, bă. Uite, bă, cum mă omoară playerul. În orice caz. Nu uitați să apăsați un like, să vă mai dacă v-a plăcut acest episod și v-am lăsat. Pa, pa.